Ultima întâlnire de lucru a Cenaclului Luceafărul din această vară este programată pentru vineri, iar gazda va fi de această dată Comuna Băneasa, acolo unde, în prezența oamenilor de cultură din județ și a profesorilor din localitate, va fi demarat și un proiect destinat copiilor și tinerilor. Ulița cu metafore va debuta așadar în cadrul unei manifestări culturale cu o largă participare și cu un program din care nu vor lipsi muzica, poezia și desenul. Manifestarea se va derula pe ateliere de creație, de literatură și artă plastică, satul aflându-se în centrul dezbaterilor, cu tot ce are el mai bun și mai durabil, școală, dascăl, tradiții, melodii populare din zona Vlașca, proverbe și obiceiuri populare, expoziții de artă populară și plastică, expoziție de carte al unor autori durduveni, un medalion dedicat dascălului Marin Ticulescu, patronul spiritual al școlii în care ne vom afla, recital de muzică și poezie, susținut de membrii Cenaclului din această comună, coordonat de cadre didactice aflate în activitate, de conducerea școlii, se vor constitui în acțiuni cu impact benefic pentru tinerii implicați în proiect. Cu acest prilej, scriitorul și publicistul giurgiuvean Emil Talianu va oferi celor prezenți cel mai recent volum al său, Nicolae Bălănescu, scriitorul. Proiectul Ulița cu metafore va fi reluat din toamnă, atunci când și alți copii din județ vor primi vizita membrilor Cenaclului Luceafărul.